Bine ați venit la previziunile voastre pentru energia lunii iunie. Acestea se aplică tuturor celor care au ascendentul, soarele și luna în Gemeni. Să vedem despre ce este vorba pentru voi, dar nu înainte de a vă ura la mulți ani. Să sărbătoriți cu bine, să fiți sănătoși și împliniți. Înainte de toate vreau să vă mulțumesc tuturor că sunteți alături de mine aici, ca de fiecare dată. Vă urez să aveți o lună minunată, vă mulțumesc că faceți parte din comunitate pentru sprijin, mesaje și suport, iar dacă ești aici pentru prima dată și rezonezi cu mesajele, consideri că informațiile te pot ajuta pe mai departe, te invit să te abonezi și să apreciezi acest clip. Luna iunie vine cu multe schimbări pentru voi și este o lună bună, care vă răsfață. Așadar, pe 6 iunie se petrece evenimentul de lună nouă la voi pe casa 1. Asta vă aduce vouă o vizibilitate și carismă, o deschidere foarte bună către țelurile voastre. Casa 1 ne vorbește despre aspectul fizic, despre cum vreți voi să fiți, cum veți fi văzuți, cum veți fi percepuți, ce planuri de viață aveți. În acest moment când se produce luna nouă aici pe casa 1 în Gemeni, aveți prilejul să vă trasați noi direcții, să vă faceți planuri despre cum vreți să manifestați de acum înainte gândurile voastre predominante. Această energie aici pe casa 1 vă face foarte carismatici și foarte atrăgători, inteligenți, glumeți, foarte căutați de ceilalți. Oamenii vă vor căuta compania. Veți avea parte de foarte multă comunicare, de foarte multă interacțiune, viață socială, de lucruri poate care înainte vă erau mai greu de atins. Poate veni această perioadă cu schimbare de aspect fizic, cu decizii importante în legătură cu corpul fizic, să faceți mai multă mișcare sau să investiți în voi, în imaginea voastră, orice ar însemna acest aspect. Venus, Soarele și Mercur aici se regăsesc într-un dans cosmic foarte plăcut. Vă ajută să gândiți iute, să gândiți repede, vă ajută să manifestați foarte repede lucrurile pe care le doriți. Vă ajută să deschideți uși și să fiți apreciați. Însă un pic de atenție că pe 9 iunie Marte, guvernatorul Berbecului, cel care ne vorbește despre acțiune, voință și determinare, își începe tranzitul prin Taur în casa voastră a 12-a. Nimic rău în asta, însă Marte, fiind voința în casa care ne vorbește despre izolare și sănătate, s-ar putea să vină cu mici restricții. Să nu vă simțiți la fel de energici ca întotdeauna sau să vă porniți mai greu la drum. Vine cu lentoare, căci Taurul este un semn fix de pământ și vrea stabilitate. Pe de altă parte, Marte aici, în această casă foarte spirituală, pune în directă comunicare cu divinitatea. Este ca și când în această lună trebuie să vă gândiți foarte serios și foarte sincer cu voi înșivă dacă ceea ce vă gândiți voi sau ceea ce vă doriți voi este realmente important și util în viața voastră. Pot apărea mici provocări pe aici colo cu sănătatea pe care acum să le depășiți sau poate energia acestui moment prezent vă spune să vă calmați un pic, să vă odihniți un pic, să aveți un pic de răbdare cu voi sau să vă schimbați ritmul de viață. Să fiți mai atenți, să fiți un pic mai atenți la lucrurile în care investiți voi energia, la ce rutină aveți, cât de mult vă odihniți, pentru că s-ar putea să vă dați seama că există un mic dezechilibru. Așadar, poate pentru unii dintre voi să vină această lună cu energie mai scăzută, dar nu înseamnă că nu sunteți capabili să faceți prin carisma voastră proprie lucrurile pe care totuși vreți să le duceți la bun sfârșit. Veți putea, dar în alt ritm, într-un ritm mai natural care vă protejează la nivel de sănătate. Și vă ajută, vă avantajează energia acestui moment prezent care, chiar dacă vă trage pe tușă în afara jocului, o face pentru ca voi să aveți succes și să fiți bine, în siguranță. Apoi pe 22 avem luna plină în Capricorn, în casa voastră a 8-a. Această casă vorbește despre chestiuni financiare, despre asigurări, datorii, despre resurse împărtășite, banii celorlalți, veniți prin parteneriate, despre intimitate, despre putere, despre asigurări.
Și o lună plină vine cu finalitate, iar Capricornul este autoritatea, este cel care ne vorbește despre maturitate, despre reguli, despre disciplină și despre cum putem noi să ne atingem obiectivele în această viață. Pentru unii dintre voi s-ar putea să vină cu o promovare, pentru alții dintre voi cu o reglare de conturi între voi și o autoritate din viața voastră. Fie că vorbim despre organizații guvernamentale sau administrative, fie că vorbim despre o persoană cu care voi ați avut treburi până acum de rezolvat. Poate veni cu planuri de achitare a unui credit, poate veni cu semnarea unor acte pentru credit. În acest context, vi se cere să fiți foarte atenți și foarte vigilenți la clauze și la ce semnați, la ce vă angajați de acum înainte să faceți. Această casa 8-a ne vorbește despre subconștient și cu acest prilej al lunii pline de aici puteți avea o conștientizare care pur și simplu vă propagă, vă urcă pe scara ierarhică sau care vă îndrumă acum să vă asumați o responsabilitate. Și nu în ultimul rând, foarte important, pe 29 iunie, Saturn, guvernatorul timpului și lordul karmei, retrogradează pentru voi în casa a 10-a, în semnul Pești. Saturn aici structurează, trasează noi reguli, vine cu noi direcții, toarnă fundație de la început sau o consolidează pe cea veche. Casa 10 este cea a carierei, a profesiei. Este locul în care găsim autoritatea, este locul cel mai vizibil din harta natală, este scena publică. Și în acest context, Saturn, care retrogradează în Pești, vă oferă undă verde până pe 15 noiembrie să încheiați ceea ce trebuie încheiat. Să reevaluați niște documente, niște planuri de carieră pe care le aveți. Unora dintre voi vă poate aduce retragerea din câmpul muncii sau poate veni cu acele semne de întrebare. Este aceasta menirea mea? Chiar vreau să lucrez în acest domeniu, mă împlinește, mi oferă satisfacții, găsesc plăcere în ceea ce fac. Știu că foarte mulți dintre noi mergem la serviciu pentru că trebuie, dar în egală măsură putem să ne găsim totuși locul potrivit, putem să găsim totuși colectivul potrivit, alături de care să ne dezvoltăm și noi la nivel de profesie și de suflet. Să obținem mai ușor niște lucruri care înainte nu vă erau accesibile, se pot desfășura acum proiecte care au fost blocate, puteți accesa niște fonduri, puteți începe ceva absolut colosal și minunat pentru voi, pentru care ulterior să culegeți roadele și să fie roade care să tot persiste în viața voastră. Poate veni cu diplomă, cu recunoaștere, cu schimbarea unor planuri, pentru că acum conștientizați de fapt ce vă interesează la modul cel mai realist pe voi, ce este de durată și ce nu. Eu vă doresc tuturor să aveți o lună minunată, să fiți bine sănătoși și iubiți și să vedem acum ce ne spun și cărțile oracol. Să reparăm. Reparați contracte, reparați ceva în zona relațiilor voastre, acolo unde poate aveți vreun conflict de revalorizare sau simțiți că poziția voastră este una lipsită de apreciere. Pentru alții dintre voi pot fi ajustări la nivel de profesie, exact așa cum am spus, sau ajustări la nivel de plan financiar, mai ales când vine vorba și despre banii partenerului de viață, dacă sunteți într-o relație stabilă, dar și despre banii celorlalți. Veți accesa mai multe fonduri, bani care vin prin intermediul contractelor sau prin intermediul celorlalți, pentru care poate nu munciți voi în mod direct, ceea ce este de foarte bun augur. Să vedem mai departe cu ce vă mai surprinde sau răsfață energia. Scorpionul, casa 8-a, acolo unde veți avea luna plină, vă eliberați de o povară, aveți un succes, unii dintre voi, pentru că acea lună plină vine cu rectificare, cu posibilitatea de a remedia acțiunile din ultimele 6 luni. De asemenea, voi aveți Scorpionul în casa a 6-a, care vorbește exact despre rutină. Trebuie să vă reevaluați rutina, trebuie să fiți mai atenți la sănătatea voastră, pentru că oboseala vă poate afecta în această lună, stresul, acolo unde ritmul vieții voastre este prea rapid, nu sunteți atenți la sănătate, la corpul vostru, iar energia din această lună
vă indică faptul că trebuie să faceți ceva mai mult, să deveniți mai conștienți. Dar Scorpionul aici vă ajută să aveți parte de oameni puternici, contracte, cu ajutorul cuiva foarte puternic, foarte inspirat, foarte intuitiv. În această lună puteți schimba cursul unor lucruri, vă puteți dezvolta mai mult, puteți să depășiți niște situații care vă displac. Este o lună foarte bună. Atenție la hidratare, la gât uscat, la chakra gâtului. Aveți Taurul în casa a 12-a. Cumva apar provocări la nivel de sănătate în corpul fizic. Încercați să căutați, să descoperiți care este cauza. Cauza este una de natură emoțională. Și uite, avem această pisică care are fix un blocaj pe zona chakrei gâtului. Vocea mea să fie auzită. S-ar putea să aveți și răgușel sau ceva provocări pe zona gâtului. Atenție la hormoni, la sistemul endocrin, la glanda tiroidă. Iar pentru alții dintre voi, niște situații complicate se descălcesc acum, se rezolvă. Încet și sigur se vor rezolva. Abundență care curge, vine de la sine, nu contează cum, nu contează când. Mă întâlnesc cu potențialul meu cel mai înalt. Luna aceasta este pentru voi, exact cum am spus, una foarte benefică în care puteți vedea schimbări majore în viețile voastre, pe care, desigur, să nu uităm că le activați voi. Să vedem așadar ce ne spune energia cărților de tarot. Roata destinului, Asul de monede, 8 de bâte, 2 de spade, diavolul, 8 de cupe și Asul de spade. Mai vrut să iasă una, 2 de monede. În primul rând, în zona financiară, pentru că avem luna plină acolo pe casa 8-a, veți rezolva o situație mai veche care v-a stresat foarte tare. Acolo unde ați avut impedimente, veți avea o soluție acum, puteți lămuri, puteți rectifica niște acte, o documentație, fie că vorbim despre un proces, fie că vorbim despre niște contracte, fie că vorbim despre contractul pe care îl aveți acum la locul de muncă sau chestiuni legate de autorități, de asigurări, se pot soluționa în această lună. Această lună va aduce foarte multe oportunități ca voi să alegeți către ce vreți să vă îndreptați de acum înainte. Un capitol pentru voi se închide și este o șansă remarcabilă de reevaluare a planurilor de viitor, de reevaluarea unor situații, așa cum am precizat, tensionate, pentru că aveți parte de progres. Există aici o călătorie, există aici un început, există aici un plan internațional, dar și un plan local pe care voi acum puteți să îl accesați, către care acum voi puteți să vă extindeți. Această lună vine și cu călătorii. Unii dintre voi puteți călători la nivel internațional, alții dintre voi puteți călători pe distanțe mai lungi, dar în interes de serviciu. Potențialul de a achita niște datorii, de a reeșalona un credit, de a rectifica un plan, cu oportunitatea de a vă găsi un nou loc de muncă, cu oportunitatea de a vă schimba rutina, cu oportunitatea de a interveni la nivel de sănătate pentru a vă remedia problemele. Poate fi vorba despre o discuție care, începând cu această lună, să vă asigure vouă mai multă stabilitate la nivel financiar, dar și o discuție despre sănătatea voastră, despre viața voastră, la nivel mai profund, mai spiritual, care să vă schimbe percepția, să vă trezească sub o formă sau alta la realitate. La nivel emoțional, această lună vine cu prilejul de a lua o hotărâre importantă pentru voi, de a selecta ceea ce vă servește și ceea ce nu vă servește, de a face o schimbare majoră de direcție în viața voastră și vă susține energia din casa întâi, să atrageți fix oportunitățile potrivite pentru voi în această lună, pentru dezvoltarea voastră. La nivel de relații se poate repara ceva pentru că vi se oferă aici o șansă de aplanarea unui conflict.
conflict. Dacă doriți să vă împăcați cu cineva, această lună vă poate aduce claritate în această direcție și în acest sens. Pentru că există aici o frică, există aici o nevoie foarte intensă de a afla un răspuns. Și puteți afla răspunsul căutat, iar acest răspuns vă eliberează, vă ușurează sufletul. Puteți cunoaște pe cineva nou, începând cu această lună, care poate nu este parte din comunitatea voastră, ci mai degrabă de altă cultură, de altă naționalitate sau cu care să vă conectați la nivel de filosofie de viață, la nivel de credință, de modalitate de a gândi și această persoană să vă ajute sau relația cu această persoană, interacțiunea cu această persoană să vă ajute pe voi să schimbați tiparul, să vă extindeți mai mult, prin această conexiune să vă lărgiți orizontul. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, această lună vine cu o soluție pentru niște demersuri începute anterior. Dacă doriți să accesați un credit pentru voi ca familie, să vă dați seama dacă accesarea acelui credit are la bază o nevoie emoțională sau o nevoie concretă. Dacă chiar aveți nevoie de banii aceia pentru a achiziționa ceva util sau este o nevoie emoțională în spate. Puteți clarifica o situație cu o autoritate, indiferent ce înseamnă această autoritate pentru voi. Poate fi vorba despre taxe, poate fi vorba despre un manager, un șef care să plece de la locul de muncă sau care acum să vă asculte. Poate fi vorba despre o alternativă și o soluție optimă în această lună, despre o alegere extraordinar de importantă care vă ajută să schimbați realmente direcția. Asul de monede poate veni cu o ofertă concretă pe masă, stabilă și de lungă durată, în oricare dintre direcțiile pe care le-am menționat anterior. Să vedem mai departe. Începeți ceva cu siguranță nou. Pajul de spade. Un curs, o nouă carieră, o nouă direcție, un nou rol. Se întâmplă ceva, obțineți o diplomă sau este o schimbare de direcție, dar care vizează pentru unii dintre voi zona profesională. Pentru alții dintre voi este vorba despre accesarea unui lucru pe care vi-l doriți voi foarte mult. Fie vorbim aici despre a discuta cu cineva care v-a tratat anterior cu răceală, fie vorbim despre o șansă pe care anterior nu ați avut-o. Avem regele de bâte. Poate fi pentru unii dintre voi o promovare, o discuție serioasă, urcați la alt nivel și în zona de relații, dar și în zona profesională. Se schimbă ceva și în relația voastră, va fi o lună mai orientată pe voi ca și cuplu, dar și la nivel de relație profesională cu ai voștri colegi de la locul de muncă sau cu supervizorul vostru direct. Avem moartea, transformarea, fix aici peste diavol și 8 de cupe. O decizie, o acțiune de-a voastră care în această lună vă oferă vizibilitate și vă oferă fix acea șansă de care aveți nevoie. Și la nivel de sănătate, dacă aveți provocări cu oasele, cu coloana, vă eliberați de acea tensiune. Aflați o veste bună care vă dă încredere. 9 de cupe. Vi se îndeplinește o dorință, atingeți această stare de plenitudine, de beatitudine, un rezultat favorabil așa cum vă doriți voi. Veți avea de unde alege, veți avea un cuvânt de spus, liberul vostru arbitru este exercitat în această lună, aveți voi alegeri de făcut, dar alegeri care vă ajută să vă eliberați din situații tensionate, din constrângeri, din neajunsuri și vă ajută toată această energie să vă schimbați rutina, să vă simțiți stabili, în siguranță în viața voastră. La nivel de relații de iubire, aici puteți avea parte de o relație, de o interacțiune cu cineva care este cinstit, corect și implicat, matur, responsabil. Fie că sunteți într-o relație deja, fie că v-ați despărțit de acest om sau nu-l cunoașteți. Dacă nu-l cunoașteți, îl puteți cunoaște. Dacă v-ați despărțit de cineva și voi vreți, intenționați să vă împăcați cu acest om, se produce o schimbare.
pur și simplu se aliniază pentru voi energia de așa natură încât să puteți sta față în față și fiecare dintre voi să fie mulțumit în urma acestei discuții. Iar pentru cei care sunteți în relații deja formate, vine cu o conștientizare, cu apreciere, cu o împlinire la nivel sufletesc. Să vedem la nivel material. Negociere. O negociere sau o discuție, o ofertă de serviciu, o rectificare, o reevaluare a prezentului, a lucrurilor pe care le aveți voi la nivel financiar. O negociere, după cum spuneam, dacă vreți să accesați un credit sau niște fonduri, mai negociați, încercați să obțineți ceva mai bun pentru că se poate. Dacă vreți un nou serviciu, încercați să obțineți ceva mai bun pentru că se poate. Dacă vreți mărire de salariu, negociați pentru că se poate. Când s-ar putea manifesta aceste lucruri? Atunci când voi le cereți, atunci când voi spuneți ceea ce gândiți, dar într-o manieră foarte structurată, foarte ancorată așa în realitate și foarte lucid. Iar la nivel de relații, avem divinul masculin. Doamnelor, dacă sunteți în energie masculină în această lună, toate aceste lucruri vă spun că trebuie să vă eliberați, să vă detașați de energia masculină puțin și să intrați în energie feminină, să puteți primi. Faptul că sunteți în energie masculină vă sufocă, poate aveți responsabilități, poate creșteți copilul singură, etc. În această lună trebuie să faceți ceva și pentru voi și pentru sufletul vostru, pentru că energia feminină este cea care dă naștere, așa puteți manifesta mai ușor. Iar dacă sunteți domni aici, divinul masculin vă ajută, vă dă putere să puteți accesa niște lucruri foarte bune sau ar trebui să decideți voi să vă schimbați viața. Este o eliberare emoțională aici și apar șanse de schimbare pe care voi să le activați. Aici este diavolul care spune pentru unii dintre voi că poate v-ați făcut frați cu durerea și vă este greu să ieșiți de acolo. Schimbați-vă puțin modul acela de a gândi. Talismanele. Foarte multă tristețe acumulată se poate reflecta în corpul fizic și la nivel de plămâni și la nivel de incapacitate de a lua o decizie potrivită. Și această lună vine cu posibilitatea de a vă elibera și de a vă restaura inclusiv sănătatea, de a vă face să vă simțiți mai bine. Trebuie să ieșiți dintr-un ciclu realmente autodestructiv, să spargeți această mentalitate, să spargeți această buclă în care vă regăsiți unii dintre voi acum. Dopamină, să vă găsiți singuri motivația de a face lucrurile și de îndată ce voi luați această hotărâre de a fi bine, energia vă ajută să fiți bine. Vizită la doctor, dar care vă ajută să vă însănătoșiți. Uite, corpul fizic, Marte în casa a 12-a, ocupați-vă de sănătatea voastră în această lună, dacă aveți provocări, pentru că altminteri, dacă neglijați, nu veți obține o stare de bine, ci din contră, o schimbare de înfățișare. Altora dintre voi vi se spune că trebuie să puneți mai mult suflet sau să vă reconectați la emoție, la sufletul vostru, mai ales acolo în zona carierei, să vedeți unde v-a dispărut bucuria de a face lucrurile, pentru că asta vă duce în plafonare. O excursie pentru care puteți avea bani acum să o faceți. Alții dintre voi s-ar putea să aveți parte așa în jurul vostru în această lună de prieteni destul de dramatici, care sunt mai mult să vă încurce decât să vă ajute. Relația cu familia extinsă în această lună se poate corecta.
Uite, șansa să fii iubit este o șansă absolut fenomenală pe care voi o puteți avea în această lună. Potențialul este uriaș pentru ca voi să fiți bine, pentru ca voi să vă atingeți cele mai profunde dorințe. O călătorie, puteți întâlni pe cineva din afara țării sau poate voi, dacă locuiți într-o țară străină, puteți întâlni în această lună pe cineva. Este o lună bună care va duce împlinire, care va duce o soluție, un deznodământ. Voi în această lună rezolvați ceva major, colosal. Din nou, abundență și noroc. Voi să știți că sunteți norocoși și l-aveți și pe Jupiter aici pe casa întâi. Care, atenție că unora vă poate aduce kilograme în plus, așa cum am spus, să fiți vigilenți în această zonă, dar vă poate aduce și foarte multe șanse pe care înainte nu le-ați avut. Înțelepciune în această lună și aici avem inițiala N, care vine cu noutate, care vine cu nodul nord din Berbec, cu decizia voastră de a vă schimba viitorul. Viitorul vi-l schimbați voi. Voi aveți Berbecul în casa 11, cea a viitorului. Puteți cunoaște niște oameni pe care să vă bazați în această lună, să intrați într-un grup de oameni influenți care să vă deschidă mintea, alături de care să prosperați. Poate fi aici pământul, să cumpărați o casă, să cumpărați o bucată de pământ pe care să construiți. Poate fi acea construcție pe care vă doriți, acea casă pe care vă doriți. Eu vă mulțumesc tuturor, vă doresc să aveți o lună minunată, să fiți bine sănătoși și iubiți și să ne reauzim cu bine data viitoare. Pa, pa!